Umbra lui Napoleon și misiunea ascunsă. Imaginați-vă deșertul. O mare de liniște care îngroapă secrete de milenii. Istoria oficială, cea pe care o învățăm în școli, ne spune că strămoșii noștri erau oameni simpli, preocupați de supraviețuire, de războaie primitive și de venerarea unor idoli de piatră. Ne spune că piramidele sunt morminte și templele sunt locuri de rugăciune. Dar uneori, nisipul se dă la o parte și scoate la iveală anomalii care nu ar trebui să existe. Anomalii care sfidează cronologia acceptată și care ne fac să ne întrebăm: oare știm cine suntem, oare știm de unde venim? Astăzi deschidem dosarul Dendera. Nu este o poveste despre pietre, ci despre ceea ce pietrele ascund. Este o poveste despre tehnologie interzisă, despre o civilizație scufundată și despre o misiune militară care a avut de fapt un scop cu totul diferit. Să ne întoarcem în timp. Suntem acum 225 de ani. Lumea este în flăcări, Europa este un câmp de luptă, dar privirea celui mai puternic om al momentului se îndreaptă spre Egipt. Vorbim despre Napoleon Bonaparte. Oficial, campania din Egipt din 1798 a fost o manevră strategică și militară, o încercare de a tăia rutele comerciale ale Imperiului Britanic. Dar dacă privim listele de personal, logica militară începe să se clatine. Napoleon nu a adus doar soldați pe malurile Nilului. A făcut ceva nemai întâlnit în istoria războiului. Alături de cei 35.000 de soldați, a mobilizat o armată paralelă, elita intelectuală a Franței. Gândiți-vă la absurdul situației. Într-o zonă de război, unde moartea pândea la fiecare pas, Napoleon aduce 167 de savanți de top. Nu vorbim de cronicari de război, vorbim despre 21 de matematicieni de geniu, 3 astronomi de renume mondial, 17 ingineri civili, 13 naturaliști și ingineri minieri, arhitecți, filologi, experți în limbi moarte. De ce? De ce ai risca viața celor mai strălucite minți ale națiunii tale în fața mamelucilor și a bolilor tropicale? Răspunsul neoficial, cel pe care îl intuim printre rândurile rapoartelor vremii, este că Napoleon nu căuta doar teritorii. Căuta cunoaștere. Căuta o moștenire pierdută. Pe 21 iulie 1798, în fața piramidelor, Napoleon rostește celebra frază: soldați, din vârful acestor piramide 40 de secole vă privesc. Dar savanții lui nu priveau piramidele ca pe niște monumente funerare. Ei le măsurau. Le analizau. Institutul Egiptului, creat ad hoc, a început o muncă titanică de inventariere. Și în timp ce flota franceză era distrusă de amiralul Nelson la Abu Qir, în timp ce trupele erau decimate de ciumă și dizenterie, izolate, fără speranță de întoarcere, savanții continuau să lucreze febril. Parcă știau că timpul lor este limitat, parcă aveau o listă de obiective precise. Și astfel ajungem la Dendera, un oraș mic, la 60 de kilometri nord de Luxor. Aici, sub tone de nisip, se ascundea templul zeiței Hathor. Când francezii au ajuns acolo, templul era aproape înghițit de deșert, au trebuit să sape pentru a intra. Și în timp ce soldații se urcau pe acoperiș pentru a instala poziții de tragere, transformând templul sacru într-o fortăreață, destinul a intervenit. Se spune că o ladă de muniție a alunecat printr-un luminator vechi, prăbușindu-se în interiorul întunecat al templului. Când soldații au coborât să o recupereze, lumina torțelor a dezvăluit ceva ce nu mai fusese văzut de secole. Au ajuns într-o cameră superioară, o capelă ascunsă. Ridicând privirea spre tavan, generalul lui Desa și oamenii săi au rămas împietriți. Nu era o pictură, era un monolit. O placă imensă de piatră, lungă de 3 metri și 60 de centimetri, lată de 2 metri și 40, groasă de aproape 1 metru. 8 metri cubi de rocă solidă, cântărind 16 tone, suspendată deasupra capetelor lor, sfidând gravitația și timpul. Acesta avea să devină cunoscut drept zodiacul de la Dendera. Descoperirea a fost atât de șocantă, atât de importantă pentru savanții francezi,
încât a devenit prioritate națională. În ciuda eșecului militar, adevăratul trofeu al lui Napoleon nu a fost Egiptul, ci informația. Descrierea Egiptului, opera monumentală în 10 volume și aproape 900 de planșe publicată ulterior, are în centru acest mister. Savanții au simțit imediat că zodiacul nu era doar artă decorativă, era o hartă, o diagramă complexă a cerului. Dar cerul pe care îl reprezenta nu corespundea cu cerul pe care îl vedeau ei în anul 1799. Piatra spunea o altă poveste, una care avea să zdruncine fundația istoriei umane. Să privim acum mai atent acest obiect care a fascinat și a speriat lumea academică. Zodiacul de la Dendera. Oficial, egiptologia ne spune să stăm liniștiți. Ni se spune că templul, în forma sa actuală, este o construcție târzie, din perioada greco-romană, undeva între 116 înainte de Hristos și 34 după Hristos. Ni se spune că acele reprezentări astronomice sunt doar niște copii artistice, influențate de greci și de babilonieni. Dar piatra este un martor care nu minte. Și când matematicienii și astronomii au început să analizeze unghiurile și pozițiile stelelor de pe zodiac, explicația oficială s-a prăbușit. Avem mărturia lui Sir Norman Lockyer, părintele arheoastronomiei, omul care a descifrat secretele de la Stonehenge. Lockyer a studiat Dendera și a ajuns la o concluzie tulburătoare: templul nu este orientat la întâmplare. Axele sale sunt aliniate perfect cu răsăritul stelei Sirius. Dar nu cu poziția lui Sirius din epoca romană, ci cu o poziție mult mai veche. Templul pare să fie construit pe fundațiile unei structuri care privea cerul de acum mii de ani. Și misterul se adâncește. Zodiacul conține dovezi ale cunoașterii unui fenomen numit precesia echinocțiilor. Pentru cei care nu sunt astronomi, precesia este o mișcare extrem de lentă a axei Pământului, ca un titirez care se clatină. Un ciclu complet durează 25.920 de ani. Pentru a observa acest fenomen cu ochiul liber, o civilizație ar trebui să monitorizeze cerul, fără întrerupere și cu instrumente precise, timp de secole, poate milenii. Arheologia ne spune că egiptenii nu aveau telescoape, nu aveau calculatoare și abia ieșiseră din Neolitic. Și totuși paradoxul este acolo, săpat în granit. Pe discul de la Dendera, un semn specific indică polul nord ecliptic. Alte hieroglife de pe margine marchează pozițiile echinocțiilor. Dar nu pozițiile din timpul Cleopatrei sau al lui Cezar. Filosoful și matematicianul R. Ashwaller de Lubitsch, împreună cu astronomi precum Giorgio de Santillana, au demonstrat că zodiacul indică o configurație stelară dintr-un trecut îndepărtat, imposibil de calculat pentru o societate primitivă. Otto Neugebauer și Richard Parker, mari autorități în domeniu, au încercat să respingă aceste idei, spunând că egiptenii foloseau astronomia doar alegoric, nu matematic. Dar cum poți crea o alegorie perfectă a unui fenomen fizic complex fără să-l înțelegi matematic? Este ca și cum ai desena schema unui motor cu reacție, detaliu cu detaliu, și ai pretinde că este doar un desen abstract de flori. Mai mult, inscripțiile din templu vorbesc despre ritualul întinderii corzii. Faraonul, asistat de zeița Seșat, întindea o sfoară între doi țăruși, privind spre o stea din constelația Ursa Mare, pentru a stabili axa templului. Acest ritual este menționat ca fiind o tradiție străveche, venită de la discipolii lui Horus. Cine erau acești discipoli ai lui Horus? Textele spun că ei au trasat planurile originale ale templului pe piei de gazelă și le-au păstrat în arhivele secrete, mult înainte ca faraonul Cheops, Khufu, să ordone reconstrucția templului pe același loc sacru. Avem deci o continuitate. Templul pe care îl vedem azi este doar ultima carcasă a unei mașinării mult mai vechi. Aici intervine întrebarea care deranjează. Dacă egiptenii din vechiul regat sau chiar din perioada predinastică dețineau cunoștințe despre cicluri cosmice de 26.000 de ani, de unde le aveau? Evoluția cunoașterii este de regulă lentă, dar în Egipt știința pare să apară brusc, gata formată, la un nivel de perfecțiune incredibil, și apoi decade. Aară,
Zodiacul de la Dendera nu este un calendar, este un ceas oprit. Și ora la care s-a oprit acest ceas ne indică un moment în timp pe care istoricii se feresc să-l discute. Un moment zero al civilizației. Dacă acceptăm că datele astronomice de la Dendera sunt corecte, trebuie să acceptăm și consecințele lor terifiante. Albert Schlossmann, doctor în matematică și informatică, un om obișnuit cu rigoarea științifică a proiectelor NASA, Pioneer pentru Jupiter și Saturn, a petrecut ani de zile analizând aceste date. Concluzia lui nu este una pe care o veți găsi în manuale. Schlossmann susține că zodiacul marchează o dată precisă, acum 12.500 de ani. Această dată nu este aleasă la întâmplare. Constelația Leului este reprezentată într-o barcă, părând să ghideze un grup de oameni. Ce s-a întâmplat acum 12.500 de ani? Geologia și climatologia ne spun că a fost sfârșitul ultimei ere glaciare, o perioadă de cataclisme globale, topirea rapidă a ghețarilor și creșterea nivelului oceanelor. Mitologia ne spune altceva, a fost momentul Marelui Potop, scufundarea Atlantidei. Conform teoriei lui Schlossmann, Dendera este locul unde s-a păstrat arhiva Exodului. Egiptenii nu ar fi o civilizație, care a evoluat de la zero pe Nil, ci o colonie de supraviețuitori. Să analizăm dovezile lingvistice pe care el le propune, pentru că sunt fascinante. Vechii egipteni își numeau țara Ad-Kaptah, ceea ce se traduce prin a doua inima lui Ptah, dar unde era prima inimă? Schlossmann a identificat numele fonetic al Atlantidei ca fiind Ahamenptah, prima inimă a lui Ptah, sau inima întâi născută. După cataclismul care le-a distrus patria, supraviețuitorii au fondat o nouă țară, o copie a celei vechi. Grecii au preluat fonetic Ad-Kaptah și l-au transformat în Aegyptos. Astfel, numele Egiptului este în sine un memorial al Atlantidei. Mai există un indiciu geografic pe care îl folosim zilnic fără să-l înțelegem. Numim nordul Africii, Maroc, Tunisia, Algeria, Maghreb. Cuvântul provine din vechiul Moghreb, care înseamnă țara vestului. Dar să ne oprim o secundă. Vest față de ce? Pentru orice civilizație din Orientul Mijlociu sau Asia, Africa este la vest. Dar pentru o populație care venea din mijlocul Oceanului Atlantic fugind spre est, țărmul Africii era, paradoxal, vestul lumii lor cunoscute, singurul pământ rămas. Numele ar putea fi o relicvă a acelei migrații disperate. Tavanul sălii hipostile de la Dendera pare să descrie chiar acest cataclism. În scrierea hieroglifică, o linie frântă înseamnă apă. 2 linii înseamnă ape. 3 linii înseamnă inundație. Dar pe tavanul de la Dendera vedem 8 linii frânte. Acesta este simbolul pentru superpotop, o apă care înghite totul, haosul primordial. Și aici intervine legătura biblică. Schlossmann sugerează că Vechiul Testament și Cartea Morților egipteană au o sursă comună, teologia originală atlantă. Moise, prințul Egiptului, nu a fost un simplu păstor. El a fost un inițiat în marile mistere, un mare preot. Numele său Moses ar putea însemna nu salvat din ape, ci născut din ape, titlul dat descendenților direcți ai supraviețuitorilor potopului. Moise a plecat din Egipt nu doar cu un popor, ci și cu o tehnologie. Chivotul legământului. O cutie capabilă să genereze fenomene electrice mortale, exact ca obiectele reprezentate pe pereții de la Dendera. Zeii reprezentați la Dendera, acei discipoli ai lui Horus, sunt pictați cu pielea verde, diferiți de muritori. Ei sunt cei care au adus știința, arhitectura și astronomia. Ei nu au evoluat pe malul Nilului. Ei au sosit. Au sosit cu bărcile sacre care apar în toate templele, amintirea flotilei care a salvat o elită dintr-o lume pe cale de dispariție. Am ajuns acum la cea mai tulburătoare parte a dosarului Dendera. Dacă partea istorică și cea astronomică pot fi dezbătute, dovezile fizice de pe acoperișul templului sunt greu de ignorat pentru un ochi tehnic. Să urcăm pe terasă. Nu este un simplu acoperiș plat unde preoții priveau stelele, structura sa este bizară.
Pe o suprafață vastă, cât un teren de sport, găsim un sistem complex de canale și găuri în piatră. La prima vedere par sisteme de drenaj. Dar o analiză criminalistică a urmelor reziduale arată altceva. S-au găsit urme de metal topit, cupru, zinc, plumb. Privită de sus, terasa templului de la Dendera seamănă izbitor cu o placă de circuit imprimat, B cu USB a unui dispozitiv electronic modern. Canalele nu transportau apă de ploaie, ci probabil lichide electrolitice sau cabluri metalice. Egiptenii cunoșteau electroliza, o dovedesc bijuteriile placate cu aur și argint prin metode galvanice descoperite în muzeul din Cairo, deși oficial galvanizarea a fost inventată abia în secolul XIX. Dar la ce servea acest circuit uriaș de piatră? Răspunsul s-ar putea afla în basoreliefurile criptice de pe pereții scărilor care duc la terasă. Avem două scări în spirală simetrice. Una pentru urcare, una pentru coborâre. Pe scara de urcare vedem o procesiune solemnă. Preoții, îmbrăcați în echipamente de protecție specifice, șorțuri, mănuși, transportă cu mare grijă niște obiecte dreptunghiulare, cutii lungi. Deasupra acestor cutii sunt reprezentați șerpi cobra ridicați, gata de atac. În simbolistica egipteană, cobra nu este doar un șarpe, este simbolul energiei, al puterii divine care poate ucide, al focului. Preoții urcă aceste obiecte încărcate cu energie pe terasă. Acolo are loc un ritual secret nevăzut de ochii mulțimii. Apoi, pe scara de coborâre vedem aceiași preoți cu aceleași cutii. Dar există o diferență crucială. Cobrele au dispărut. Șerpii nu mai sunt acolo. Obiectele sunt acum inerte, descărcate. Ce s-a întâmplat pe acoperiș? Unde s-a dus energia? Ipoteza tehnologică este înfricoșătoare. Templul din Dendera funcționa ca o centrală sau ca o stație de încărcare. Terasa era punctul de contact. Preoții aduceau bateriile, simbolizate prin cutii și șerpi, le conectau la grila de pe acoperiș, iar ceva prelua acea energie. Sau poate, sensul era invers. Poate că zeii coborau pentru a încărca dispozitivele. Textele vechi, scrise de oameni precum Demetrius din Falerum, directorul bibliotecii din Alexandria, vorbesc despre lumini văzute pe cer, puncte luminoase care se mișcă și care nu sunt stele. Ei descriu carele cerești care coborau la temple. Să nu uităm de celebrele becuri de la Dendera din cripta subterană. Reliefurile arată clar tuburi transparente uriașe, în interiorul cărora șerpii, energia, se unduiesc sub forma unor filamente, conectate la un pilon JED, care arată ca un izolator de înaltă tensiune, și la un cablu care duce la o cutie, sursă de putere. Arheologii numesc asta artă religioasă. Inginerii electricieni care privesc schița, văd o lampă cu descărcare în gaz sau un tub catodic. Așadar avem un tablou complet, dar interzis, manterzis. O civilizație, Atlanții, supraviețuiește unui cataclism, ajunge în Egipt și construiește structuri, templele, care codifică cunoștințele lor astronomice și păstrează funcțională o anumită tehnologie. Preoții nu erau doar lideri spirituali, ci operatori ai acestei tehnologii, păzitorii focului. Ei știau să manipuleze aceste forțe, așa cum știa și Moise cu chivotul său. Dar timpul a trecut, mentenanța a eșuat, piesele s-au stricat, iar în mii de ani, știința a devenit ritual, iar tehnologia a devenit magie. Ne-am uitat trecutul. Dar la Dendera, pe acoperiș, urmele circuitelor încă așteaptă. Poate că Napoleon știa, poate că savanții lui au înțeles, și poate că, undeva într-o arhivă secretă, adevărul despre Dendera este deja cunoscut, dar considerat prea periculos pentru a fi făcut public. Voi ce credeți? Suntem doar urmașii unor oameni care ciopleau piatra, sau suntem orfanii unei civilizații stelare care au uitat cum să privească în sus?